Dimineața, dragii mei, bine v-am găsit la un prim vlog de pescuit. Am luat utele cu ghiozdanul în spate, pe Anglia, pe aici, cum putem și noi. Deci facem și noi de acolo la pește. Soarele pe cer. Cori filmează toată ziua, că mi-au luat-o pe Cori cu mine. 20 Cori? Da. Vin cu un update după bal, puțin mai stale și eu, sau mai vedem ce facem pe drum. Pescasem de la pește pe autobuz, n-am mai văzut. Revin după baltă și vă arăt acolo nebunii. Și să mai pescuim și în parc. În partea aia, după copacii ăștia, avem lacul. Și acolo e Londra. Gen... Na, vedem cum ne descurcăm. Mai așa se prezintă și lacul. Avem corturi. Partea aia. Băia lângă noi. Lacul mic. Corturi pe partea asta după WC-uri. Și noroc că am prins ultimul loc. Le aranjăm pe nebunile astea aici. Și vedem ce putem face astăzi. Vare și montura, că o folosesc astăzi. Un prun de 70 de grame, pierdut, cu lisant. Cu un rig normal, cu fir de păr. Și un boilis de crab cu Hollywood. Cred că o rupem, nu știu ce să zic. Gata, boys. Am montat jucăria. Jucăria stă nefric. Și îi băgăm niște nebunii de-astea în apă. Dau lângă mal, că e balta mică și poate. Vedem, încercăm. Cred că în toată așteptarea asta trebuie decât un porumbel. Uite bă acolo că e porumb. Mănâncăm porumbul. Nu vrea. Bă, că am luat nimica. Așteptăm, suntem de o oră cu baltă. 7 beri mai târziu. S-a făcut și ora 1. De la 8 pe baltă. Nimic. Mar, soarele, niciun nor pe cer. Bere nu mai am. Poate dacă prind un pește, doare și vouă. Da. Dacă nu prind, ne vedem mâine. Și vă arăt ce prind mâine. Că vin și mâine să-mi dovedesc că-s pescar de la bun voi. Ana, hai mai aproape. Gata. Ne-am dat bătuți. Mergem acasă, n-am prins nimic. Dar mâine vă promit pește. Vin înapoi și prin pește. Sau dacă nu mă duc în altă parte. Direct ziua 2 am schimbat locația. Poate vine o nebună, o plătică, că aici o plătici mare, știi. Cine știe. Ar trebui să vină rapid. Așa decurge ziua 3. Mai scuvin. Marginile astea să vină la pește. Ce crede? Ăsta mi-a dat bilet să vin la pește, dar de unde că tatăl plăște cu pace? M-am băgat aceea la gâște. Aruncă de gâște. Și am prins cel mai mare cap de nuri. De unde e dreacă am avea mie norocul ăsta? Vedem. Să le liberăm. N-am băieți că am mai prins o nebunie de asta. După 2 ori.
Titi. De Titi. Aici, lângă stăpânici, că am sătat de crap. Am aruncat-o unde era țaia în stânga și văd că face figuri. M-am ajuns-o cu ăștia așa. Ne-am cumpărat așa o lansetă după net. Hai că asta e frumușică. Și drăguței. Măcar de asta se prinde dacă crab nu prinde. Mam, simplu bobă de porumb, plută fără plumb că n-avem bani. Hai să vedem cât de repede vine peștele. Hai ca nebunii peștele. Ce se mai fac acum? A început să tragă prea tare și mă mănâncă gâștile astea. Bă, că le prinde doar cu pluta asta în cap. Și pluta mea șmecher, care n-are plumb. Nu râdeți de mine. Se mai întâmplă. Mai vine un muș nepregătit. Să băgăm un porumb mai mic. Cred că nu poate să-l tragă. Micuți, peștișorii ăștia. O vrem și la mine de la Baban. Să trag așa puțin din ac, ca să poată să apuce și acum. Hai vedem cât repede trage. Hai că s-a adus. Hai să vedem. Cred că mâine trage, nu? S-a prins de aia prăjitura asta, nu? Ce zice pe asta? Multă bine bună. Mamă, ce frumos! Mamă! Ha, apucă și acum. Cât palmă! Mamă, ce mergea unde stă pe grătar. Dar păcat că suntem în Anglia. Ce zic? Să dăm drumul frumos. Uite ce-a fugit nebun. O, ce viteză are nebunește. Dar nu văd și eu un crap, ceva, și eu. La văjeală, să mai vină și până la mine. Îi dau drumul, că nu mănânc. Ăștia nu zic pe grătar. O, că ăștia intrat la babă mare. Mai băgăm una mai mare. Poate între ceva mai mare. Nu mai venit un nebun. Tot în partea asta. Haide bă, că nu mai mă văd. S-a dus și roșioara. Păcat. Gata bă băieți cu vlogul ăsta. 3 zile nereușite de pește. Terminăm vlogul ăsta cu 5 roșioare. Și cu rastă aici, cu ea, că mi-a speriat toți pești. Când zboară asta pe lângă mine, nu mai trage pestele. Ce să vă zic? Dă și voi un like acolo. Subscribe la nebun. Ia uite, mănânc astea. Mâncare de pește. Aici nu mai trage. Am aruncat-o în apă. M-am încălzit în cop. Mai stau și 2 minute, strâng și plec. O zi bună.